can make it right. Hei toată lumea, eu sunt Alia Vachin, iar astăzi vreau să vă arăt cum puteți face rost de 1000 de urmăritori pentru noul badge Road Trip. Deci vă duceți din nou la noua mapă, care nu este chiar așa de nouă, dar în fine. Ok, și ne ducem aici la Lakud ca să vorbim cu el practic și să ne dea 100 de urmăritori din aceștia. Ok. După trebuie să cumpărăm acest bilet și să intrăm. Da, eu l-am cumpărat deja înainte. Ok. Iar după ne ducem să vorbim cu Nadia Fox. Ok. Și după ne ducem să vorbim cu acest extraterestru Braxaic. Ok, și o să alegem a doua variantă, să mergem la party. Ok, iar acum trebuie să colectăm 2 telefoane din acestea. Iar după să mergem din nou la noua mapă, să vorbim cu Nadia Fox, cu extraterestru, să mergem din nou aici, să colectăm încă 2 telefoane și tot așa. Asta că nu găsesc al doilea telefon. Așa, l-am găsit. Ok, acum mergem din nou aici, Open Road Depot. Mergem din nou la Lakud, Nadia Fox. Mergem din nou aici, la Nevada. Ok. După din nou aici și o să ne întrebe iarăși unde vrem să mergem. Noi să alegem din nou varianta cu partiul. Și colectăm iarăși 2 telefoane. Ok. Și mai facem chestia asta încă o dată. Doar că de data asta colectăm toate telefoanele ca să luăm mai multe puncte. Ok. Și pentru ultima oară mergem aici, vorbim cu Nadia Fox. Ne ducem la Nevada Wilds. Mergem iarăși aici. Ok, iar acum trebuie să colectăm toate telefoanele. O să las că mi-a dat încă 100 de puncte. Ok, iar acum colectăm absolut toate telefoanele pe care le vedem aici și o să primiți aproximativ 100 de urmăritori în total. 1000, pardon, 1000 de urmăritori. Și trebuie să căutăm aici telefoniile. Uitați încă un telefon. O să luăm și chestia asta de aici. Ok. Stați că mai văzut un telefon. Așa, aici. Și observați că deja am făcut 3000 de urmăritori. Dar mai sunt câteva telefoane de colectat. Ok. Mai avem unul și aici. Și o chestie, dacă vreți să primiți tot așa de mulți urmăritori ca și mine, trebuie să faceți toți pașii pe rând. Și cred că astea sunt toate telefoanele, nu știu sigur, să mai caut așa puțin.